Bună seara, dragii mei, și bine v-am regăsit și sunt convinsă că sunteți alături de noi astăzi la emisiunea Cântecul de Dragoste și Dor. Avem invitate aici tinere talente, două elevi pe care le-am cunoscut recent și m-am gândit eu că ar fi bine să vi le propun să le ascultați. De ce? Pentru că sunt talentate, au har de la Dumnezeu, au cântece frumoase, nu că ar fi prima filmare care este astăzi aici. Ele au filmat la mai multe televiziuni, au și videoclipuri. Este și vocea în formare, ca atare, chiar dacă ar fi ceva imperfecțiuni, ar trebui să trecem cu vederea și să nu uităm că totuși sunt copii. Bună seara, dragile mele, bine ați venit alături de mine. Bună seara, Claudia. Bună seara și bine v-am regăsit. Bună seara, Luiza. Bună seara și bine v-am găsit. Ei, cum a fost drumul? Lung. Da, foarte lung. Și obositor. Da. Parcă da. Așa mi-ați spus, da? Da. Așadar, dragii mei, cu excepția celor două invitate, o să avem și câteva videoclipuri frumoase filmate de tineri interpreții, care de asemenea vi propunem să-i aducem la dumneavoastră în fața micului ecran și, de ce nu, să vă spuneți părerea. Unde ați putea să ne spuneți părerile? Lăsându-ne mesaje pe pagina de Facebook, dragii mei, pentru că acum vom fi în direct alături de dumneavoastră, nu numai prin intermediul televiziunii, prin intermediul televizorului, nu? Așa cum zicem noi, că vom fi la televizor, dar și pe pagina de Facebook vom fi în direct. Ca atare o să întreb pe colegul meu, pe Laur, dacă am pregătit primul videoclip, că este vorba despre un păiat, Alberto Gigica, e colegul vostru de la Râmnicu Vâlcea. El a învățat să cânte instrumental, este un băiat foarte talentat, un băiat frumos și, ca atare, haide să-l ascultăm, să vedem cum ne cântă. Dragii mei, a fost Alberto Gigica, se
pare că el încearcă să încânte oamenii la diverse evenimente, deși e tinerel, cred că în jur de 17 ani. Noi vă propunem să-l ascultați ori de câte ori aveți această ocazie. Mergem mai departe, din zona Gorjului, în fața dumneavoastră, un tânăr interpret cu tendințe spre a deveni o mare vedetă, pentru că așa-l văd eu, a fi o mare vedetă. Și uneori, să știți că chiar nu m-am înșelat când m-am oprit asupra unui interpret și l-am catalogat ca și când ar fi un mare interpret. Ca atare, Irinel Motorga, băiat frumos și cuținută, cu vestuță schilerească din Gorj, din Bumbeștiul Jiului, acolo unde a copilărit el, și consider eu că este o copilărie foarte, foarte frumoasă și sănătoasă, pentru că este la poalele munților, vine cu două cântece în fața dumneavoastră. Ca atare, ne urăm din tot sufletul să fie sănătos și să vină cu cântece frumoase, așa cum le va interpreta și pe acestea. Irinel Motorga. Văzui tot suspinul plaiului, măi.
ce-a fost Iriaz nu mai este, a rămas doar o poveste. Trăi, Doamne, și văzui tot suspinul plaiului, mă. Ce-a fost Iriaz nu mai este, a rămas doar o poveste. Foaie verde, iasomie, dragă mi-ești copilărie, c-am crescut frumos și bine, însă tu cu de la mine. Foaie verde, iasomie, dragă mi-ești copilărie, c-am crescut frumos și bine, însă tu cu de la mine. Că-i la ploaie, la muntelui, lângă apa și ului, la intrare-n defileu, acolo e satul meu. Că-i la ploaie, la muntelui, lângă apa și ului, la intrare-n defileu, acolo e satul meu. Mi-amintesc locul meu sfânt, ce cu drag pe el azi cânt. Doamne, multe mai făceam pe când eu copil eram. Mi-amintesc locul meu sfânt, ce cu drag pe el azi cânt. Doamne, multe mai făceam pe când eu copil eram. Mergeam sus pe cioaca înaltă, ce mai vremuri de-altă dată. Când la bâlbea, când la cioara, uita așa-mi trecea și vara. Mergeam sus pe cioaca-nalte, ce mai vremuri de-altă dată. Când la bâlbea, când la cioara, uita așa-mi trecea și vara. Dar mai fi vremea de-atunci, când umblam prin văi și lungi. Munceam cu ai mei părinți în grădinile din munți. Dar mai fi vremea de-atunci, când umblam prin văi și lungi. Munceam cu ai mei părinți în grădinile din munți. Amintiri de altă dată, ce n-o să uit niciodată. La conacul de la plai, ce mai viață, ce mai trai. Cu lacrimi mi-amintesc amintiri ca din povești, frumusețea codrului și murmurul și ulului. Da, dragii mei, Irinel Motorga, Irinel, dragul meu, te îmbrățișez cu tot dragul. Sunt convinsă că ne privești în acest moment și trebuie să dezvăluim telespectatorilor că tu ai și alte veleități și calități, ca să zic așa. Bineînțeles că te aștept alături de mine, că am văzut în persoana ta un tânăr prezentator. Ca atare, dragii mei, cât de curând va fi aici alături și vă va vorbi și Irinel Motorga. Mergând mai departe, ascultăm o tânără olteancă, Raluca Beletescu, frumoasă poco, brunețică, oacheșă, iute și cântece foarte frumoase. Vă propunem spre ascultare Raluca Beletescu. Să mai stau unde pleci noapte de noapte, vreau să-mi spui mă
mândrele toate. Au, au, bărbățele, au, cu tine de-am să mai stau. Unde pleci noapte de noapte, nu să-mi spui mândrele toate. Jură, jură, măi bărbate, că nu te duci la amante. Jură și bine o fi, bărbate, de noi minți. Haide, jură, măi bărbate, te vrei să mai ai de toate. Casă, masă și nevastă, jură să vezi că nu-s proastă. De când mi-te-am luat ai fost al mai bilui inimos. Ce ți-a plăcut, l-ai scăpat, jura pute, ești bărbat. Jură, jură, măi bărbate, că nu te duci la amante. Jură și bine o fi, bărbate, de noi minți. Haide, jură, măi bărbate, te vrei să mai ai de toate. Casă, masă și nevastă, jură să vezi că nu-s proastă. Bărbat, dar o să vezi bărbățâle că pleacă și-a ta muiere. Am răbdare și-am să tac să văd cât ești de bărbat. Dar o să vezi bărbățâle că pleacă și-a ta muiere. Jură, jură, măi bărbate, că nu te duci la amante. Jură și bine o fi, bărbate, de noi minți. Haide, jură, măi bărbate, te vrei să mai ai de toate. Casă, masă și nevastă, jură să vezi că nu-s proastă. Dragii mei, Raluca Beletescu ne-a încântat acum cu un cântec. Haide, jură, măi bărbate, sau ce spune ea acolo în text. Nu știu dacă o fie așa, dar dacă ea ne cântă așa, e clar că așa este. Mergem mai departe, o domnișoară tare drăguță și frumușică. La fel ca și Irinel, diferența este de ani. Este foarte atașată de televiziune. E un copil minune, aș putea spune, pentru că ea chiar încearcă să prezinte și e foarte detașată în fața camerelor. Dar în acest moment ea ne va cânta ca atare. Vine în fața dumneavoastră Irene Ciobanu. Shower.
Te pupăm, Irene, și de ce nu te așteptăm și pe tine aici alături de noi. Dar până vine Irene Ciobanu aici alături de noi, îl pupăm și pe David, frățiorul lui Irene. Am o domnișoară în fața dumneavoastră, am prezentat-o mai devreme la începutul emisiunii. Așadar, Claudița, draga mea, a fost drumul greu. Acum te-ai acomodat, nu mai avem emoții. Ia spune-mi, ce o să ne cânti tu? Păi o să vă cânt cântecele mele. Așa. Soartă cine caz mi-ai dat și de la Vâlcea vin și eu. Și mami ne urmărește acum, așa-i? Da. O salutăm pe mami. Știu că este emoționată și știu că își face probleme pentru tine, pentru că ai venit cu doamna Stâncuța, o mămică extraordinară, mămica Luizei, care este aici alături de mine. Ia simt, cum ai început tu să cânti, Claudia? Cine ți-a insuflat ție dragostea asta de cântec? Păi de mică mi-a plăcut să cânt, adică eram la nunți, mă duceam, mă uitam la cântărețe și mi-a plăcut muzica populară. Mă plăceau cântărețele sau îți plăcea cântecul? Îmi plăcea și cântărețele și cântecul. Și îți doreai și tu să ajungi așa, nu? Da. Uite că Dumnezeu ți-a dat noroc și te-a ajutat până acest moment și tu ai învățat, ești la școala populară de artă? Da. Cine te mai urmărește acum? Ai idee? Frații, surorile mele. Și în rest nu ai dat zbor? Și toată familia mea. Ok, excepția familiei. Vecinii nu i-ai anunțat? Ba da. Păi așa, trebuie să-i salutăm pe vecini. Te rog să o faci. Să le transmiți gânduri bune de aici, de la studio, de la televiziunea Capital TV București. Da, o salut mai ales pe a doua mamă pentru mine, Veronica. Doamna Veronica. Da, m-a ajutat foarte mult. Adică, cu ce te-a ajutat? Mi-a fost ca o mamă, ca a doua mamă pentru tine. Ca a doua mamă pentru tine. Da. Mă bucur, vă pupăm, doamna Veronica, dacă e așa. Să aveți grijă în continuare de Claudia. Ți-a dat ceva sfaturi în ceea ce privește cântecul? Se pricepe la cântat? Cred că da, nu știu. Nu știi? Dar mereu mă susține, mi-a zis și succes. Ți-a urat succes când da. Ai plecat acum, nu? Da. Sau de fiecare dată când tu mergi la filmări? De fiecare dată. Asta e un lucru foarte bun. Succes îți spun și eu acum și vrem să ascultăm ceea ce ne vei interpreta tu în acest moment. Dragii mei, Claudia Bilan, un copil sensibil, un copil frumos la suflet și la chip și îmi doresc din suflet să rămân așa cum am cunoscut-o eu pe Claudia Bilan. N-am să pot uita nici când mai ochii tăi și glasul blând mă. Glasul
Da, Claudița, am ascultat primul cântec. Vreau să ne vorbești puțin despre următorul cântec. Păi, reprezintă județul de unde m-am născut. Adică în județul Vâlcea. Da. Reprezintă județul, îți plac locurile natale, așa-i? Da. Eu așa am înțeles că iubești foarte mult satul. Mai ales satul. Dacă iubești foarte mult satul, e clar că iubești tradiția și cântecul popular, nu? Da. Din zona ta, din sătucul tău de acolo de unde te-ai născut. Da, dragii mei, mergem mai departe și ascultăm pe Claudia și cântecul din satul ei de lângă Vâlcea. Îți mulțumim, Claudia, o să te invit să iei loc alături de mine, pentru că urmează acum colega ta cu care ați venit, cu care ai venit împreună astăzi, tot felul de peripeții, dar în sfârșit bine că ați ajuns cu bine. Cum te simți, Luiza? Mă simt foarte bine. Ești ok, da? Da. Nu ți-e foame? Nu. Deloc? Deloc. Ți-a dat mami să mănânci? Da. Păi mami e în spate și ne aude, știi, alături da. Aici de noi, dragii mei telespectatori, o femeie de nota 200 puțin zi și are niște ochi foarte frumoși albaștri și când vorbește roșește așa în obraji, e o minune de femeie, dar sunt convinsă că și o minune de mămică. Ce ți-a dat mami să mănânci azi? Păi
Sandwich. Nimic. Sandwich. Sandwich. Lasă că este bine și sandwich-ul. Cu ce cântece ai venit tu? Dacă cu mâncarea n-am nimerit-o, hai să vedem ce ne cânti. Astăzi voi interpreta cântecele mele, Mi-a cusut măicuța mie și Pădure, pădure deasă. Pădure, pădure deasă, dragii mei, este un cântec foarte dificil, pe care e un cântec vechi, pe care Luisa l-a înregistrat. Bineînțeles că pe parcurs încercăm să-l aducem la forma inițială, pentru că și ea l-a cules de la cineva mai în vârstă, care nu prea a știut ca să exprime linia melodică cum trebuie. Fata l-a îmbrățișat cu tot dragul, iar noi, bineînțeles, că vi-l oferim cu tot dragul, ca atare, în aceste momente, frumoasa stâncuța Luisa. Da, dragii mei, Straiul Oltenesc, te rog frumos să-mi spui, Luisa, draga mea, de unde ai tu acest costum frumos? Este foarte vechi, dragii mei, și chiar foarte frumos e. Acest costum este un costum de al unei mătușe de ale mele. E vechi, așa-i? Da, este. Și cum a zis, Luisa, uite, îți ofer acest costum să-ți poarte noroc în momentul în care vei cânta? Da. Sau cum? Da. Așa, mi-a spus că îmi va purta noroc și se și asortează. Asta era la sortatul când mergi la cântat și nu numai, trebuie neapărat să ne asortăm, nu? Că așa e frumos. Cine te-a învățat, mami?
Da. Mami te-a învățat. Eram convinsă că mami te-a învățat. Dragii mei, nu pot să vorbim de tehnica vocală, de interpretarea cântecului anterior, pentru că este destul de dificil, este combinarea vocei de cap cu vocea de piept. E un cântec dificil, repet, pe care eu sunt convinsă că peste câțiva ani va suna altfel. Ai anunțat acolo vecinii, pe bunica, pe mami, da. Mami știe, tati, toată lumea că ești... Da, și aș vrea să-mi salut profesorii mei de canto, pe doamna Mioara Raica și pe domnul Emil Vâlcu. Aș vrea să-mi salut părinții, bunicii și toată familia. Și vecinii? Și vecinii. Mă, n-ai zis de vecini, însemnează că nu e în regulă cu vecinii. Este în regulă? Da, este. Cine te-a învățat să cânti? Mama mea. Mami știe să cânte? Nu, doar că știe foarte bine să-mi explice. Ca atare, să înțeleg că tu nu prea ai nevoie de sprijin, ca să zicem așa, ca dascălul la școală, nu? Cu ai pe mami și îți explică. Da, dar și profesorii mei mă sprijină și îmi explică. Sunt convinsă, având în vedere că o știu foarte bine pe Mioara Raica, te salutăm, Mioara dragă, și de ce nu în apropierea sărbătorilor te așteptăm aici că, alături de noi, pentru că tu ai ele foarte buni și cântă foarte frumos și costumul este de la el de acasă. Ce crezi tu că o să ne cânti în minutele următoare? Pădure, pădure deasă. Pădure, pădure deasă. Și ce cântec ai mai ales? Că noi am ales acolo așa. Da, și un cântec pentru bunicii mei. Așa. Dacă ar fi să povestesc. Dacă ar fi să povestești ce? Despre... Bunicii tăi, nu? Da, despre bunicii mei. Te-au crescut? Da. Și bunica ce-ți făcea ție mâncărica acolo când erai mică? Tot ceea ce-mi plăcea mie. Și acum? Și acum. Și acum, ține cont, nu, de ceea ce-ți dorești tu? Da. Măi, dacă uile te-ai dus pe câmp? Nu. Pe deal niciodată? Nu. Nu te-a pus mami la treabă? Nu. A, bine că mi-ai zis. După emisiune să vezi ce fac cu mami acum. Cum adică să nu te pune la treabă? Doar te pune să cânti, așa-i? Da. Și să înveți carte, nu? Da. Ei, dragii mei, asta le-am spus și eu. În momentul în care întâlnesc copiii talentați și mai ales că sunt buni și la învățătură, îi cuprind cu brațele amândouă, sunt alături de mine. Dacă așa șchiopătăm puțin la învățătură, nu. Până nu își refac situația școlară, nu au ce căuta cu cântecul, indiferent cât ar fi de talentați. Acum o ascultăm în continuare pe Luiza Stâncuța. Pădure, pădure de-a
Luisa, draga mea, ce vârstă ai tu? Am 13 ani. Mai ai frățiori acasă? Da, am un frate. Mai mare? Da, cu un an. Cu un an. Doar voi doi sunteți, așa-i? Da. Și lui nu-i place să cânte, nu? Nu. Lui ce-i place? Să joace fotbal. Să joace fotbal? Da. De unde știi, poate ajunge un mare fotbalist? Da, se poate. Se poate. Cum vezi tu locurile tale, de unde vii, locurile tale natale? Foarte frumoase, este foarte frumos acolo. Mai trebuie să vin și eu dacă sunt foarte frumoase. Și Claudia a spus la fel, că atare va trebui să le văd. Te rog să le descrii așa, în viziunea ta de copil. Tot ce mă înconjoară atunci când merg acolo, totul este verde, este frumos, un aer curat. Tu stai în zonă montană? Nu. Nu este munte. E deal. Da. Da, da, da. Și aveți acolo prune, vie, ce aveți voi? Da. Este. Fructe? Da, sunt. Nuci? Da. De ce nu mi-ai adus mie niște nuci? Data viitoare... Ba, am. Și de ce nu mi-ai adus? Uite, mâncam și noi aici nuci cu pâinică. Eu așa mâncam când eram mică, în momentul în care mergeam la bunicii mei. Îmi doream să mănânc. Tu mănânci așa? Nu. Nu? Cui o să oferim următorul cântec pe care o să-l interpretezi? Te-ai mai gândit tu la cineva? La colegii tăi? La... eu știu. Nu. Părinți, bunicii și fratele meu. Cum o cheamă pe bunica? Valentina. Se uită la noi? Da. Bunica Valentina, să aveți grijă de domnișoara și să-i dați nuci cu pâinică în momentul în care vine la dumneavoastră, să nu-i mai faceți bunătăți ce-și dorește. Ea, dați-i nuci cu pâinică, sunt foarte bune și sunt convinsă că și dumneavoastră ați mâncat nuci mies de nucă, așa cum mâncăm până la urmă toți, dar e foarte sănătos. Pe doamna profesor cu care lucrezi tu o salutăm? Da, o salut pe doamna Miora Raica, dar și pe domnul Emil Vâlcu, pentru că și el este profesorul meu. Adică voi sunteți colege la Școala Populară de Artă, nu? Da, noi două suntem colege. Și la școală? Sau numai la Școala Populară de Artă? Și la școală. Și la școală, ce frumos! Vă înțelegeți bine, Claudia, zi? Da. Sigur? Nu vă împungeți? Nu vă împungeți deloc, nu? Nu. Este un lucru foarte bun să aveți grijă, să vă sprijiniți una pe alta, chiar să vă cereți păreri și la cântece, chiar să vă cereți păreri și la costumul popular, pentru că voi, chiar dacă sunteți din aceeași zonă, la voi există două stiluri diferite de interpretare. Ca atare, nu ați avea motive ca să vă supărați una pe cealaltă. Ba dimpotrivă, să vă sprijiniți. Mergem mai departe, dragii mei, și ascultăm în continuare pe Luisa Stâncuța.
Da, dragă Luiza, acest cântec hai să-l dăruim tuturor fraților din lume care au câte o surioară așa ca tine. Da. La școală, voi vă consultați Claudia? Da, adică unde nu știu mă mai ajută. Îmi dă și temele când nu sunt la școală. Da, așa faci, Luiza? Da. Este un lucru foarte bun. Dar ia spuneți-mi voi, de când ați apărut la televizor, nu? Da. Vă oprește cineva dintre vecinii, profesorii la școală, colegii, vă întreabă? Da. Da. Ce vă spun? Ne întreabă dacă mai mergem la școală, așa. Adică la școala de muzică, așa. Dacă mai facem cursuri, dacă apărem la vreo televiziune. Ne și felicită. Da, și avem colegi care chiar ne urmăresc. Da. Vă urmăresc evoluția voastră, nu? Da. Și în momentul în care aveți un cântec nou, atunci ei se sizează, așa-i? Da. Și ce vă spun? Da, e foarte frumos. Da, felicitări, este foarte frumos. Și mămicile celorlalți copii au vreo reacție? Da. Nu zic nimic sau zic ceva? Da, primesc mesaje de succes sau felicitări sau bravo. Oare sunt sincere, Claudia, ce zici? Da. Toate colegele voastre din clasă cântă? Nu. Nu toate, așa-i? Numai noi suntem, voi? Da, noi suntem singurele care cântăm. Și la ora de muzică. Care ați început pe drumul muzicii. Continuă, da. La ora de muzică? Ne pune doamna să cântăm. Să cântați ce? Ceea ce cântați voi când plecați la un eveniment, gen? Cântece, ne pune pe să... Pe care noi le îndrăgim. Da. Uite ce nu mi-ai spus tu, așa cum mi-a spus Claudia că ei plăcea să meargă la nuntă și să vadă cântăreața și să asculte cântecul. Da, tu... aceeași situație. La fel? Da. La fel te întreb și pe tine, ce-ți plăcea, cântecul sau cântăreața? Îmi plăcea și felul în care se exprima, felul în care cânta, dar îmi plăceau și cântecele. Și ce te gândeai tu în mintea ta de copil? Aș vrea și eu să cânt sau... Da, sau poate într-o zi voi fi și eu așa. Și i-ai spus doleanța lui mami? Da. Și mami ce a zis? Că dacă voi munci, voi ajunge acolo unde mi doresc. Așa este. Ție ce ți-a zis mami? Ca să muncesc mult. Să munciți mult și eu, să știți că același sfat o să vi-l dau. E dificil un pic, să nu vă sperii că e un drum foarte greu, e foarte spinos, dar asta nu însemnează că nu reușiți. Veți reuși, sunt convinsă. Pentru că m-am obișnuit cu voi, vă cunosc, sunteți fete silitoare, fete cu minți, fete cu bun simț. Sper, după aparițiile TV, să nu ne schimbăm cumva, da? Da. Și, de ce nu, să învățăm în continuare. Mami tău, ce o să zic acum când ajunge acasă, Claudia? O să mă felicite. Te felicit în mod cert. Și frații? Tot la fel. Tot la fel? Da. De fiecare dată ți-au adresat felicitări, nu? Da. Și tu cum? Ce fericit am fost. Așa-i? Da. Mă bucur. Ce să ne cânți mai departe, Luiza? Cântecul meu despre bunici, dacă ar fi să povestesc, pe care îl dedic lor. Am înțeles. Ei, dragii mei, haide să-l oferim tuturor bunicilor care sunt convinsă că ne urmăresc la această oră, pentru că mulți dintre ei au copilași sau mai mărișori, adolescenți care cântă și stau cu sufletul la gură ca să vadă cântecele și să, eu știu, eu ca un balsam pentru sufletul bunicilor, un cântec interpretat, nu neapărat de nepot sau indiferent de cine îl cântă, este un balsam, mai ales pe vremurile pe care le trăim astăzi. Mergem mai departe, tot cu Luiza Stâncuța. Lângă mine, că nu e
Dragi bunici, vă îmbrățișăm cu tot dragul și cu tot sufletul aceste minunate domnișoare care le-am avut astăzi alături de mine și, de ce nu, de dumneavoastră. Au cântat cântece frumoase, să sperăm că au fost pe placul dumneavoastră și nu numai. Sunt convinsă că ne urmăriți. Să nu uitați, de fiecare dată, duminica de la ora 17, vă dau întâlnire aici la Capital TV cu cântecul de dragoste și dor, de fiecare dată cu tineri interpreți la microfon, la debut și nu numai. Eu știu, o să le mulțumesc fetelor, să ajungeți cu bine acasă. Mulțumim frumos! Și o să le spuneți, eu știu, din experiența voastră și colegilor, dacă a fost bine, dacă n-a fost bine, până la urmă v-a simțit bine? Da. Da, foarte bine. Foarte bine. Așa că, dragii mei, vă aștept aici, dacă ele spun, știți că ei sunt încă... eu știu, nu spun ceea ce nu este, spun adevărul. Iar eu am încercat să se simtă bine alături de mine și să vă împărtășească dumneavoastră cântecul popular și din tradiția lor și din satul lor de acolo, de la deal sau de la munte. Până duminica viitoare am să vă spun la revedere. Haideți, fetelor, să ne luăm la revedere împreună. Da, la revedere și la revedere, mulțumim că ne-ați vizionat. Da, mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Și noi vă mulțumim, dragii mei. Până duminica viitoare o să vă spun, Doamne ajută, o săptămână cu sănătate multă, multă.